Garambel sta cum era aia. Hai. Hai, da. Dar n-au mai văzut omul până. Așa mă, uite, vezi? Băiatul de... Hai. Și-a făcut cu Da. mă, cu pietre. Păi și-a pus. A și cumpărat. Onilă să-ți prezint căței. Cățelul 1, Upru, Dupru și Cupru. Cățelul 1, ce faci mă tati acolo? Și cățelul 2 este la el acasă. Salut cățel 2. Ce faci cățel 2? Complexul de rezidențial. Ce faci cățel 2? Ce bă tati, vină încoace să te mângâi puțin. Haide. Nu, că ne place toporul. Hai să mergem. Hai să mergem să măsurăm. Eu simt că ar trebui să-l cheme Eusebiu. Camilar. Caminar. Eu să-mi cumpăr un cățel și mic tare și să-l botez Melchisedec, să fie numele mai mare decât Deci, el. aici, astea nu sunt căpiței, sunt tănutul, sunt sticle de vin. Aici sunt niște crisalide de la alți turiști care n-au plăcut oamenilor din zonă. Stai așa, Ioane, trebuie să măsurăm. Da, hai întâi să filmez și după aia măsurăm. Melchisedec Ștefănescu. Deci, asta e bucata lui, care e cu livadă, cu nebunii. Uite, vișin, că zice de vișin, asta e un vișin uscat. Alt vișin. Și trebuie luată, uite, creangă tăiată de mine. Așa. Sunt băiatul cel mai fin. Iată, dragă Oana, aici e tot al lui Cristi. Inclusiv platoul ăsta de aici. Ăsta era foarte mișto dacă puteam să-l iau, că e drept. Nu se mai bați capul cu el. Da, da, e Aia e, că restul de pământ e neproductiv. Unde iau eu e jumate livadă, jumate fâneață. am văzut că fie. Adică în foaie la Oniță, după cum vezi, sunt floricele. Poți să zburi prin ele. Putem să plantăm ponei. Da, e din unicorn așa. Unicorni. Așa. Dar nu mă zic eu că trebuie să vină Cristi, iartă puțin foaia. A, ba nu, că știu de unde. Deci de aici, de unde se face așa, de la copacul ăla, trebuie să măsurăm 19,36. Cam acolo e treaba. Deci aici e al lui Cristi, da? Și de aici începe al meu. Uite, fix de aici începe al meu. Dragă Oniță, de aici începe terenul nostru. Nu se vede capătul în partea aia și acolo unde e negru jos e pârâul. Acolo e urs. Nu mă, de aici de la copacul ăsta trebuie să măsurăm 19,36 în jos. Dă ruleta. Dă urleta. Sunt pasta în patru așa, ca tot cum la buzunar la. Dă un capăt și zi când să mă opresc. Eu mă duc. Nu te dai, dar și te țin eu, iau-te mă, pare și l-am legat. Zi când ajung la 19,5. Gata? 19 trebuie să fie. Stau? Stau? Ce? 19,5. Păi mai tragi sau? Da? Așa?
19:36 trebuie să fie. Da. Ăla-i. Bun, hai că nu mă mișc, vină încoace. De aici începe terenul. Acolo în față e un platou, poți să faci casă liniștit pe el. Și aici jos, la fel, dar aici o să fie treabă. De aici, hai să măsurăm, Ioane, în partea ailaltă, pe distanță cât e. Bă, fii atent. Du-te până sus. Am plecat fără lemne. Fără? Fără lemne, fără bețe. Nu e nimic, dar ai topor. E drept și asta. Nu, hai doar să-l măsurăm și când vine Cristi, că vreau să vorbesc cu el. Când vine Cristi, Deci facem ia, asta. stai numai puțin. Scoate hârtiuța să ne uităm pe ea. Păi a început să plouă. Foarte bine.